Mulțumesc, Domnului Iisus! E o seară când ne simțim mai adunați puțin. I se spune sfântă sau adunare sfântă. Suntem împreună. Bine ați îndrăznit și în seara aceasta să fim aici, la aceste locuri. De o vreme ne preocupă în mod special partea profetică a vremii noastre. Vă voi invita ca să rămânem mai departe încercând să descifrăm zvârcolirile istoriei din zilele noastre din punct de vedere biblic, din punct de vedere a realității care ne înconjoară. Dar înainte de a trece să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu și istoria în același timp, vreau să vă spun bun venit. Vreau să vă doresc din tot sufletul o seară, un sabat plin de har. Aș vrea să mă adresez celor care sunt departe în momentul acesta și ne urmăresc prin internet. Dumnezeu să ne ajute ca prin Duhul Său cel Sfânt, viziunea în legătură cu timpul pe care îl trăim, să ne fie comună. Și Dumnezeu spune că în intenția Lui este că atunci când vom vedea că se întâmplă aceste lucruri, să credem. Din cauza asta ne-a spus mai dinainte, pentru ca la un moment dat să putem vedea, cu alte cuvinte, El ne-a spus, apoi recunoaștem ce se întâmplă, vedem și după ce vedem, zicem, Doamne, Tu ne-ai spus ca să credem. Și în momentul acela credința să ne crească. Acum, dacă întrebăm bine și care este rezultatul faptului că ne crește credința, noi în foarte multe situații am împrumutat un fel de a gândi de la vecinii noștri, de la cei de lângă noi. Avem impresia că atunci când vorbim de credință, vorbim despre o părere. Ne dăm și noi cu părerea într-un fel. Cu alte cuvinte, atunci când vedem că lucrurile se împlinesc, ne bucurăm și cam atât. Scriptura însă ne spune că credința trebuie să lucreze. Ce anume? Vă aduceți aminte? Credința trebuie să lucreze fapte, cu alte cuvinte, în momentul în care vorbim despre mărirea credinței, vorbim despre puterea de a produce în viața noastră, în biserica noastră, în societate, fapte de o calitate de excepție. Cu alte cuvinte, pe măsură ce credința crește, poporul lui Dumnezeu devine un popor excepțional în ceea ce privește faptele lui, în ceea ce privește pregătirea lui, în ceea ce privește răspunsul lui la toate aceste evenimente. Noi nu studiem lucrurile astea doar pentru ca să știm mai mult. Nu studiem pentru ca să avem mai multe date la dosar. Nu despre asta este vorba. Nu urmărim nici înțelepciunea lui Nostradamus, care zice că prevăzut din timp că se vor întâmpla alte lucruri. Nu vrem să intrăm în rândurile acestor personalități prevestitoare. Nu ne interesează asta. Ne interesează ca credința să producă în noi fapte de o calitate vrednică de cer. Vă invit să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu în Apocalips 13. Versetul 14 vorbește despre faptul că locuitorii pământului erau amăgiți datorită semnelor și puterii și modului în care se prezenta un spectacol deosebit care avea loc înaintea fiarei
din tâi. Deci înaintea fiarei din tâi are loc un spectacol, o prezentare de o asemenea forță, încât locuitorii Pământului sunt hipnotizați de acest spectacol. Și în același timp sunt amăgiți. Acum, pentru că avem de-a face și cu spectacol de o parte și pentru că avem de-a face și cu amăgire pe de altă parte, mă gândesc că ar trebui să înțelegem că este un efort deosebit din partea forțelor antrenate aici în istorie de a-i face pe oameni să se uite la o piesă de teatru, la o piesă de teatru care se joacă cu personaje foarte reale, care seamănă foarte mult cu prezența lui Dumnezeu, dar care nu are alt scop în istorie decât să amăgească. Despre scena aceasta aș dori să vorbim în această seară, doar despre o parte a ei. Lucrurile pe care le trăim astăzi sunt lucruri care țin de ideea de manipulare, de camuflaj, de să vezi una, dar să fie altceva. Cam asta, ăsta este timpul pe care îl trăim astăzi. O să rog media să mă ajute cu primul citat. Intrăm acum, cu bunăvoința dumneavoastră, pentru că timpul ne aleargă, în istorie puțin și în istoria modernă, nu în istoria veche. Citatul pe care vi-l propun acum este un citat din Dr. Alberto Treyer, din cartea sa Jubilee și globalizare, pagina 101. Încă o dată rog media să mă ajute cu primul slide. Vom vorbi despre faptul că în ultima vreme contextul în care trăim noi s-a schimbat. Schimbarea contextului în care trăim produce și o schimbare de scenariu. Auziți, când falsitatea propagandei comuniste a devenit clară, datorită abuzurilor sociale șocante care nu au mai putut fi camuflate, imaginea politică și autoritatea papalității a reapărut aproape simultan din propria ei cenușă. Cu alte cuvinte, atunci când oamenii au văzut că comunismul, care a promis atât de multe lucruri fascinante, de la Revoluția franceză încoace, și a spus omul va face, omul va drege, vom avea de-a face cu omul nou, capabil să revoluționeze societatea, haideți să educăm conștiința, haideți să educăm etica, să educăm tot ceea ce este bun în ființa umană. Lucrurile astea au fost spuse și s-a promis că omul nou va reuși într-adevăr să formeze o societate aproape edenică. Ei, când după 200 de ani lucrul ăsta s-a dovedit fals, în mod interesant, lumea s-a întors de la această promisiune spre o altă imagine care apare aici. Autoritatea papalității a apărut aproape simultan, din propria ei cenușă. De ce? Pentru că puterea politică ce o condamnează cu peste 200 de ani în urmă a eșuat dramatic. Adică comunismul din Revoluția franceză, care practic a dat acea rană de moarte papalității, a eșuat în mod dramatic și atunci toată istoria s-a întrebat dacă cel ce o condamnase n-a avut dreptate, înseamnă că rana de moarte a fost dată pe nedrept. Cu alte cuvinte, ia să ne uităm ce mai face. Și spre surpriza istoriei, acesta era momentul ca ea să se ridice ca avocat al drepturilor omului pe care biserica, din punct de vedere istoric, le negase. Foarte interesant aici. În momentul în care toată lumea se concentrează să vadă ce s-a întâmplat cu papalitatea, în momentul acela ea se ridică ca avocat al drepturilor omului și în timp ce comunismul eșuase datorită abuzurilor sociale șocante pe care le-a făcut, papalitatea a fost aceea care s-a prezentat pe sine ca fiind
cea care apără drepturile omului și care realizează ceea ce comunismul n-a putut realiza. Dar acum vă rog să observați dumneavoastră un anumit lucru în ultimul punct sau ultimul rând al acestui citat. Ea devine avocată al drepturilor omului pe care, din punct de vedere istoric, biserica le negase tot timpul. Adică avem de-a face cu două realități. În istoria veche medievală, biserica este împotriva drepturilor omului și acum, dintr-o dată, după cel de-al doilea război mondial, ea devine un campion al drepturilor omului. Acum, aceasta este provocarea. Întrebarea mea este de ce și cum se întâmplă lucrul acesta. Înainte să trecem și să vedem care sunt forțele care au condus la această schimbare de procedură, aș vrea să rămânem puțin la Scriptură. Deci aceasta va fi provocarea istorică din seara aceasta, provocarea Scripturii în legătură cu drepturile omului. Care sunt drepturile omului din punct de vedere biblic? Și vă voi invita să observați un lucru. Drepturile omului sunt scrise în piatră de Dumnezeu și semnate de Dumnezeu cu propria sa mână. În câteva vorbe. Cele 10 porunci nu sunt doar 10 porunci care interzic omului să facă anumite lucruri pe care el le-ar dori să le facă. Cele 10 porunci sunt, printre altele, și o exprimare a dreptului uman prin care omul să existe. Spre exemplu, porunca 5-a. Deci am pus numărul 1 pentru că din partea aceasta a poruncilor legate de om, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta e prima poruncă. Și vă rog să observați, sacralitatea părinților este primul drept uman pe care Dumnezeu îl postulează în Sfânta Scriptură. Dreptul părinților de a exista, dreptul părinților de a se face respectați până în ultima clipă, dreptul părinților de a fi părinte pur și simplu. Într-o societate în care părinții în foarte multe situații erau neglijați, erau eutanasiați, erau lăsați deoparte. Erau folosiți bărbații și femeile care puteau să muncească și care puteau să performeze, dar în momentul în care depășeai o anumită vârstă și trebuia să fii întreținut, din momentul acela riscai să fii dat la o parte. E bine, porunca a cincea vorbește despre faptul că părintele e sfânt. Apoi, porunca a șasea, a doua pe linia aceasta a poruncilor față de semen, declară sacralitatea vieții. Viața este sfântă. N-ai dreptul să o iei cum nu poți să o dai. Și faptul că cineva se atinge de viața cuiva este ca și cum s-ar atinge de propria sa viață. Iar pedeapsa pentru luarea vieții o dai cu viața ta. 3. Sacralitatea familiei. Ți-e sfântă familia. Soțul, soția, copiii sunt într-o zonă a sacralității. E dreptul familiei. Apoi sacralitatea proprietății. Ce poruncă ar fi aici? Să nu furi. Proprietatea e sacră. Nu te duci la altul să iei, nu vine altul la tine să ia. A fura nu este posibil. Apoi sacralitatea cuvântului. Ce poruncă e? Să nu minți.
Nu-ți poți permite ca prin cuvânt să devalorizezi comunicarea, să minți, să glumești, vorbe goale, nu există. Și atunci, vă rog să observați, dreptul părinților, dreptul vieții, dreptul familiei, dreptul proprietății, dreptul cuvântului liber, toate acestea sunt postulate de Dumnezeu la Sinai. Cu mult timp, înainte ca omul să fie preocupat vreun pic în legătură cu drepturile lui. În antichitate nu avem această preocupare. Nimeni nu căuta să stabilească drepturile omului. Nu. Toată lumea era într-o permanentă dispută în legătură cu dreptul meu împotriva dreptului tău. Și cel mai tare își impunea drepturile față de ceilalți. În timp ce cuvântul lui Dumnezeu, așa cum spun, în cadrul poruncilor lui Dumnezeu stabilește lucrul ăsta, lumea fără Dumnezeu învață crima, învață sclavia, robia, învață omul fără niciun drept. Foarte surprinzător. Acum, tot din partea celor 10 porunci, primele 4 porunci de pe tabla aceea pe care Dumnezeu a scris-o vis-a-vis de închinare, cu alte cuvinte, drepturile lui Dumnezeu. Vă amintiți prima poruncă? Să n-ai alți Dumnezei afară de mine. Este dreptul lui Dumnezeu la a fi unic. Să nu mai fie altul pe lângă el. E dreptul său. Poate că nu ne gândim prea mult atunci când noi avem în viața noastră tot felul de Dumnezei la care ne închinăm. Nu ne dăm seama că noi atentăm la drepturile fundamentale pe care Dumnezeu și le-a pus deoparte pentru sine. Porunca a doua. Ce spune? Să nu-ți faci chip cioplit. Dreptul lui Dumnezeu la identitate. Cu alte cuvinte, nu te uita la o bucată de lemn și să spui ăsta e Dumnezeu. Nu. Respectă identitatea lui Dumnezeu. Respectă ceea ce Dumnezeu a spus. Niciun om nu l-a văzut. Dumnezeu este Duh. Respectă identitatea sa pentru că El nu este ca tine, nu este ca omul. Este dreptul lui Dumnezeu la identitate. Dreptul lui Dumnezeu la respect este porunca ce spune să nu iei în deșert numele, ființa, realitatea, existența lui Dumnezeu. Și în sfârșit, porunca a patra, dreptul la proprietate. Ce spune Dumnezeu? Sunt creatorul cerului și pământului, de aceea dă-mi o parte din timpul tău. Să știi că ziua aceea e proprietatea mea și dreptul lui Dumnezeu la proprietate. Prin sabat, omul recunoaște că Dumnezeu are dreptul la o parte din existența sa ca fiind proprietar al meu. Dumnezeu este proprietarul meu și din cauza asta dreptul lui la proprietate se extinde și asupra mea. Dragii mei, dacă încercăm să punem la oaltă toate aceste 10 porunci ale lui Dumnezeu în varianta de drepturi fundamentale, atunci noi vom avea 10 drepturi fundamentale care sunt de o complexitate și o frumusețe care depășește tot ceea ce noi avem până în momentul de față. Bill of Rights, pe care noi îl avem astăzi în Constituție, este inferior acestor 10 drepturi fundamentale pe care Dumnezeu ni le-a dat. Haideți să le recapitulăm. Drepturile lui Dumnezeu la unicitate, la identitate, la respect, la proprietate, care sunt dublate de drepturile omului la a fi părinte, la dreptul omului la viață, dreptul omului la familie, dreptul omului la proprietate, dreptul omului la cuvânt.
frumos. Asta este ceea ce ne-a dat Dumnezeu. Dacă am fi rămas la cele 10 porunci și la legea lui Dumnezeu, ne-am fi sau ni s-ar fi apărat drepturile. Viața noastră nu doar că ar fi existat, dar ar fi existat într-o condiție de superioritate cum nu este altfel posibil pe pământul acesta. Când însă noi am înlocuit porunca lui Dumnezeu cu ceea ce ne-a convenit nouă, avem de-a face cu niște substituții periculoase. Spre exemplu, sacralitatea părinților a fost înlocuită cu independența generației tinere. Tânăra generație spune, n-am nevoie de părinți. Părinții mă încurcă. Regulile lor de viață nu-mi dau voie mie să fiu independent. Și astfel, independența a fost înțeleasă ca un fel de revoluție pentru libertate. Iar părinții au fost înțeles ca fiind împotriva libertății tinerei generații. În această situație se naște durerea părinților și tragedia tinerilor care nu mai au lângă ei experiența necesară pentru a-i face să nu cadă, să nu se prăbușească, să nu fie amăgiți. Sacralitatea vieții a fost înlocuită cu crima justificată, spre exemplu războiul justificat. De ce este război în zona cutare? Păi este război pentru că și crima este justificată. Există și crime nejustificate, dar nu vorbim despre asta. Dar am ajuns să înlocuim drepturile noastre cu lucruri care lucrează exact împotriva ceea ce ne-ar face fericiți. Sacralitatea familiei a fost înlocuită cu violul, abuzul, sclavia sexuală și așa mai departe. Tot felul de lucruri care derivă din această renunțare la dreptul familiei. Sacralitatea proprietății este înlocuită cu jaful și furtul. Sacralitatea cuvântului înlocuită cu minciună și sperjur. Dacă am stat să gândim mai mult, toate aceste elemente care reprezintă substituțiile sunt forme de necivilizare, sunt forme de sălbăticire a omului. În timp ce partea stângă, drepturile pe care ni le dă Dumnezeu nouă, fac parte din fundamentul civilizației ființei umane. Și acum putem să ne dăm seama de binecuvântarea lui Dumnezeu și de pierderea pe care am avut-o în momentul în care am renunțat la ascultare de Dumnezeu. În condițiile în care omenirea, spuneam, a încercat să înlocuiască legea lui Dumnezeu cu tot felul de substituții, în 1215 avem de a face cu primul document scris, elaborat, care încearcă să definească drepturile omului. Magna Carta. Haideți să citim puțin și până voi reveni puțin la condițiile în care aceasta a apărut pentru a vedea de ce e important. Clauza 29 din Magna Carta sună cam așa. Niciun om nu poate fi arestat, închis, privat de libertate, de proprietăți sau să fie proscris sau bunurile sale să fie distruse, ci doar va putea fi judecat de ceea ce este legal pentru obștea lui sau de legea locului. Nu se va vinde niciun om, nimeni nu va fi privat de dreptul de a fi judecat sau de vreun alt drept al său. S-a considerat lucrul acesta ca fiind un salt uriaș pentru apărarea ființei umane. În ce context apare?
Regele John al Angliei, din momentul acela, dispune de o putere fără limite, nelimitată. Ca urmare, un grup de baroni englezi locali simt că nu mai pot și încep să dorească ca această infinită autoritate sau putere să aibă limite. Să aibă limite legale, să aibă limite normale. Și acești baroni se strâng la o parte, discută și își dau seama că nu poate să existe până la urmă o autoritate fără limite legale. Și hotărăsc între ei să rezolve această problemă. Numai că atunci când acești baroni se ridică împotriva regelui John al Angliei, în momentul acela ei nu-și dau seama că regele John nu face altceva decât copiază modelul Vaticanului. Că el vorbește despre faptul că era o autoritate nelimitată, nu datorită sieși, ci datorită faptului că el spune eu sunt subiect al Vaticanului, al Romei, al Papei Inocențiu al III-lea, care în momentul acela se străduia să spună că el este infailibil. Și pentru că Papa spunea că este infailibil, regele John spunea și el, eu sunt tot infailibil pentru că eu sunt în aceeași linie cu capul bisericii. Și frontul de luptă a apărut între baronii englezi, regele englez John și Inocențiu al III-lea. De asta înainte am spus că biserica, practic, în istoria ei nu s-a preocupat niciodată de drepturile omului. Ea s-a preocupat numai de drepturile ei. Mai ales de drepturile monarhiei papale. În această luptă între baronii englezi și, practic, autoritatea fără limită a Vaticanului, a papei, apare Magna Carta. Această Magna Carta va reprezenta fundamentul pentru tot ceea ce va fi în istorie drepturile omului până la Helsinki de acum câțiva ani. Deci, avem de-a face cu o biserică ce nu este interesată în drepturile omului din punct de vedere istoric, pentru că drepturile omului îi limitează dreptul ei de a face ceea ce dorește. Dar care acum, în secolul 20, și-a schimbat strategia și devine promovatoarea numărul 1 a drepturilor omului în societate. De ce și cum? Același Alberto Trier spune că există motive politice ca să se facă această tranziție. În guvernarea democratică, ce are ca premiză totul este al poporului, prin popor și pentru popor, autoritatea emană de la popor. Și doar printr-un bun management al maselor va putea papalitatea să-și recupereze autoritatea politică. Cu alte cuvinte, ne dăm seama că papalitatea a primit o lovitură foarte puternică. Ne dăm seama că inamicul numărul 1 al papalității, ateismul, a fost dat la o parte și a căzut odată cu comunismul din Rusia și din lagărul comunist. Și acum s-a format o ocazie unică pentru ca vechea autoritate să apară în prim plan. Și în momentul în care se face analiza pe situația concretă socială a ultimei părți a secolului 20, se ajunge la concluzia că acum, doar pentru sau printr-un bun management al maselor, va putea recâștiga autoritatea politică pierdută. Cum se face treaba asta? Managementul maselor.
Acesta este motivul pentru care papalitatea s-a ridicat în istoria recentă ca apărător a drepturilor omului. Mai trebuie să se întâmple și câteva lucruri pe lângă aceasta. Vedeți, câtă vreme istoria este ținută sub observație, istoria învață câte ceva. Și atunci ai nevoie ca istoria să fie purificată, să fie poftiți? Curățată, dacă vreți. De ce să fie curățată? Auziți, la 28 octombrie 1998, Vaticanul a inaugurat ceea ce s-a numit un test de conștiință. Atunci când Papa Paul al II-lea a chemat 60 de istorici cărora li s-a comunicat că ei nu au autoritatea de a condamna biserica, ci doar să informeze ce s-a întâmplat. Seamănă a purificare. Vedeți, poți să scrii istoria în două feluri. Poți să scrii istoria și să extragi lecții din istorie. Și lecțiile sunt foarte importante. Istoricii care au cunoscut istoria nu s-au putut reține de a nu comunica lecțiile istoriei, pentru că istoria este învățată nu pentru ca să ai tu o sumă de date în buzunar, ci istoria este învățată pentru lecțiile ei. Orice ceea ce li s-a comunicat lor a fost acesta. Voi nu mai comunicați lecții mai departe. Nu-i mai învățați pe oameni ce se poate învăța dintr-o asemenea întâmplare. Nu. Ci doar prezentați istoria ca o sumă de date. Dacă se poate, cât se poate de lacunar, cât se poate de sec, astfel încât omul să știe că s-a întâmplat, dar să nu priceapă nimic din ceea ce s-a întâmplat, adică să nu înțeleagă de ce. Pentru ca să mă pot ridica acum, să fiu un promotor al drepturilor omului și toată lumea să se mire după ceea ce vede, pentru că din istorie nu mai înțelege nimic. O altă problemă care apare este faptul că Biserica Catolică este în primul rând sau se dezvoltă pe principiul comunitar. Ce înseamnă principiul comunitar? Principiul comunitar înseamnă că pentru o anumită filozofie contează grupul de oameni, nu contează individul. Spre exemplu, Caiafa spune la un moment dat, mai bine să moară un om decât tot norodul. Ce contează pentru marele preot în situația asta? Norodul. Ideea este că nu contează dacă omul e nevinovat. Trebuie să găsim o victimă. Înțelegeți? Și dacă e nevinovată, important este să moară un om nevinovat, dar să salvăm poporul. Cu alte cuvinte, să găsim un țap ispășitor. În noaptea aceea de judecata Domnului Iisus Hristos, ei n-au fost interesați în a afla dacă Iisus Hristos este vinovat sau nu. Nu. Ei au avut un motiv politic în capul lor, și anume, avem nevoie de o victimă și victima trebuie să fie Iisus. Și așa s-a întâmplat că Iisus Hristos a fost crucificat. Ei bine, felul ăsta de a gândi este specific Romei. A fost întotdeauna practica Romei, spune Malachi Martin, să-și ia deciziile sale majore pe premiza că binele geocomunității, deci a comunității geopolitice generale, este mai important decât avantajele de zonă, locale. Sacrificăm avantajele de zonă pentru binele comun. Nu vi se pare normal? Dar mi se pare normal. Bă, frate,
decât să pătimească o planetă întreagă, mai bine pătimește o țară. Înțelegeți? Cam asta este ideea. Politica internațională trebuie să fie ajustată după beneficiile unui anume grup de națiuni și, din nefericire, lucrul ăsta se face în detrimentul altora. Ăsta este comunitarismul. Veți auzi expresia asta, cel mai mare bine sau pentru binele comun. Toate acestea sunt expresii luate din vocabularul de etică catolică, în care comunitarismul este mult mai important decât individul. Simplu. Trebuie să stabilim și să trăim pentru binele suprem, pentru fericirea supremă. Cum se stabilește binele acesta suprem? Cum se stabilește? Etica lui Mill învață că un bine se poate însuma. Binele tău plus binele meu plus binele tău plus binele celuilalt sunt patru de bine. Bine ori patru. Și dacă de partea cealaltă e doar unu, atunci e 4-1. Și atunci binele de 4 ori e mai mare decât binele care este reprezentat de o singură persoană. Cu alte cuvinte, binele masei largi trebuie întotdeauna să primeze față de binele individual. Rămâne o problemă fundamentală, și anume, cine hotărăște care, ce este binele unei mase de oameni? Se zice că se votează, se zice că se alege, dar până la urmă, dragii mei, până la urmă, se ajunge la acea concluzie a lui Platon, care spune societatea trebuie să fie condusă de niște oameni suprainteligenți, suprainformați, supraformați, care ei să hotărească pentru toți ceilalți care este binele comun. Aici se ajunge pe linia comunitarismului despre care vorbim. Și rețineți, a fost totdeauna practica Romei să-și ia deciziile sale pe premiza că binele geocomunității e mai important. Cu alte cuvinte, cine a luat decizia aceasta? Cine a făcut deciziile în legătură cu binele global, cine le-a făcut? Vaticanul. Întreba pe cineva? Nu. Biserica de atunci decidea pentru toată lumea. Se numește abuz. Deși aparent e foarte normal. E extraordinar. Gonzalo Fo, citat de același Alberto Trier. Până la urmă, sintetizează totul în această idee. De la libertate și luptă împotriva monopolurilor, am trecut la libertatea de a monopoliza. Adică ce se întâmplă? În prima ipostază, în prima fază, se luptă împotriva monopolurilor sociale pe care le găsim. Monopoluri economice, monopoluri financiare, și spunem că nu sunt bune. Le sfâșiem, le călcăm în picioare, le dezmembrăm, distrugem monopolurile. Pentru ce? Pentru ca să avem libertatea de a crea noi monopoluri, de a monopoliza noi. Ăsta este cercul vicios în care el, acest Gonzales, spune că se mișcă societatea de acum condusă de papalitate. Foarte, foarte provocatoare această gândire. Acestea sunt consecințele, până la urmă.
Am trecut puțin și în scurt, încercând să înțelegem în timpul care ni s-a pus la dispoziție, de ce lumea stă în fața fiarei și rămâne uimită de ceea ce vede. Pentru că spectacolul este de așa natură încât uluiește toată lumea. Și lumea nu vede nici fiara, lumea nu vede nici o primejdie în toate lucrurile acestea, pentru că întregul dumneavoastră îi spuneți circ, întreaga piesă este făcută în așa fel încât să ia privirea. Aș vrea să rămânem în final la o imagine a drepturilor omului pe care o prezintă Scriptura. Întotdeauna când drepturile omului sunt prezentate în zona publică, de fiecare dată ele iau o nuanță politică. Uitați-vă puțin modul în care Apostolul Pavel vorbește despre drepturile lui. Vă invit în 2 Corinteni, capitolul 6. Râvna lui Pavel pentru slujba lui. De la versetul 3. Noi nu dăm nimănui niciun prilej de potignire pentru ca slujba noastră să nu fie defăimată. Versetul 4. În toate privințele arătăm că suntem vrednici slujitori al lui Dumnezeu prin multe răbdare, necazuri, nevoi, strântorări. Aș vrea să trecem la versetul 8 înainte și să citim împreună. În slavă și în ocară, în vorbire de rău, în vorbire de bine. Unde e dreptul lui Pavel aici? Suntem priviți ca niște înșelători, măcar că spunem adevărul. Ca niște necunoscuți, măcar că suntem cunoscuți. Ca unii care murim și iată că trăim. Ca niște pedepsiți, măcar că nu suntem omorâți, ca niște întristați și întotdeauna suntem veseli, ca niște săraci și totuși împodobim sau îmbogățim pe mulți, ca neavând nimic și totuși stăpânind toate lucrurile. Cum vă puteți imagina dumneavoastră că Pavel poate să spună noi stăpânim toate lucrurile? În condițiile astea. Cum e cu dreptul omului? Sau drepturile omului? Câte drepturi are aici Pavel? Câte drepturi are? Foarte ciudat. Când citim lista, nu găsim niciunul. În final, însă, Apostolul Pavel ce spune? Stăpânind toate lucrurile, câte drepturi are? Toate. Este foarte greu de ales realitatea aici. Adică te uiți la el și are numai necazuri și are numai probleme. L-ați văzut vreodată pe Pavel strigând, da, drepturile mele unde sunt? De ce nu o face? Deși Apostolul Pavel spune, știți, autoritățile sunt puse de Dumnezeu pentru ca să apere ce? Drepturile noastre. Și atunci de ce nu se plânge de drepturile lui? Pentru că dreptul lui Pavel este unde? La Domnul. Dreptul lui e la Domnul. Lucrul ăsta este o descoperire fantastică și anume, doar Dumnezeu poate să ofere unui om drepturi. Asta a fost minunea de la Sinai. Când Dumnezeu a dat legea, El a arătat că El este acela care dă omului drepturile sale de care are nevoie. Numai Dumnezeu poate înnobila un om, numai Dumnezeu poate face fericit un om, numai Dumnezeu poate să facă complet un om, numai El. În zadar ne luptăm cu societatea să ne dea ea drepturile noastre, câtă vreme ea nu are drepturile mele. Drepturile mele sunt de la
Dumnezeu. Din cauza asta, în Constituția Statelor Unite se spune că drepturile acestea sunt drepturi... Poftiți? Sunt drepturi inalienabile, sunt drepturi fundamentale, sunt drepturi divine. Mulțumesc, Declarația de Independență. Bun. Așa se ajunge să înțelegem noi că până la urmă omul nu poate să-mi dea drepturi, după cum omul nu poate nici să mi le ia. Câtă vreme eu sunt ancorat în Dumnezeu. Cartea Hristos Lumina Lumii spune, atunci când vorbește despre copilăria Domnului Iisus Hristos, că Domnul Iisus Hristos nu s-a certat niciodată pentru drepturile Lui. În adins îi se făcea viața prea grea și munca prea grea. Ceilalți făceau treaba asta. Îi luau drepturile. Și Domnul Iisus Hristos n-a zis niciodată drepturile mele. De ce? Poate că ar fi putut să zică. Poate că din punctul nostru de vedere ar fi trebuit să zică. Așa, ca paranteză, profeții sunt revoluționari sau nu? Niciodată profetul nu este un revoluționar. Niciodată profetul nu pune mâna pe ceva. Nu. Profetul întotdeauna vorbește despre faptul că drepturile săracului și ale fiecărui om sunt în mâna lui Dumnezeu și Dumnezeu va interveni. Procesul pe care îl propovăduiește un profet, până la urmă, este un proces universal în care Dumnezeu este dreptul judecător. Și poporul, nedreptul sau cel care abuzează, trebuie să aștepte judecata lui Dumnezeu. Dar profetul nu pune mâna nici pe piatră, nici pe săgeată, nici pe sabie. Domnul Iisus Hristos face la fel. Îi fac viața grea, îi strică ziua, îl fac să sufere. Iar el se duce la dreptul judecător. Și dreptul judecător îl face ca Mântuitorul să nu simtă că își pierde de drepturile sale fundamentale nici o clipă. El rămâne același. El rămâne același la aceeași valoare, în stare să răscumpere, în stare să ridice, în stare întotdeauna să ajute pe celălalt, datorită faptului că el este ajutat de Dumnezeu. Asta este imaginea pe care Scriptura ne oferă. Asta este imaginea. Când am pierdut această imagine, am pierdut totul. Din cauza asta am pierdut cele 10 porunci ca sub nuanța aceasta de drepturi umane. Le-am pierdut, le-am dat la o parte. Ce am obținut în schimb? Sălbăticirea omului. Distrugerea lui. Ne-am distrus civilizația, ne-am distrus istoria, ne-am distrus pe noi înșine. A trecut multă vreme. Când am încercat să o luăm de la capăt, am scris și noi Magna Carta. Și Magna Carta este doar un început. De la 1215 până la declarația omului sau declarațiile sau drepturile omului de la Helsinki sau după primul război mondial, în 1949, câți ani au trecut? 1215, 1949. Cât a trebuit să treacă pentru ca să ne dăm seama că trebuie să fie ceva mai bun? Câtă vreme Dumnezeu de la bun început ne-a zis, luați-o, este ceea ce vă trebuie. Și ne-a dat cele 10 drepturi fundamentale care le avem. În seara asta am vrut doar să facem diferența între planul lui Dumnezeu și între acele manevre umane care înseamnă politică, pe care religia, din păcate, atunci când este în afara Scripturii, trebuie să le facă pentru ca să se acomodeze cu lumea în care suntem. Suntem într-o vreme în care lucrul acesta este extrem de important. Globalizarea presupune
ca drepturile omului să fie acea perdea care să ia ochii oamenilor. Și în momentul acesta, un exponent de frunte al drepturilor omului este cel ce în antichitate a fost cel ce nu s-a interesat absolut deloc de drepturile omului. Textul spune, lumea poate să fie amăgită foarte ușor. Noi putem să fim păcăliți foarte ușor dacă nu ne uităm în istorie pentru a vedea rădăcinile. În seara aceasta vă invit să ne punem din nou în mâna lui Dumnezeu ca fiind singura cale pentru a descoperi drumul pe care cerul l-a pregătit pentru ca să ieșim din criza aceasta în care suntem. O criză legată de cunoaștere, o criză legată de decizii, o criză legată de, vremea în care trăim. Cum ar trebui să stăm? Ce ar trebui să alegem? Unde-i drumul normal pentru ca să vedem că se apropie dimineața unui timp în care noaptea să nu mai revină, istoria tristă să se termine, să avem de-a face doar cu prezența lui Iisus Hristos. Unde-i drumul ăla? Răspunsul este din nou. Să ne punem în mâna lui Dumnezeu atât drepturile, cât și credința, cât și realitatea noastră. Amin.